Salutare toată lumea! Eu sunt Alex și e primul meu... Așa, continuăm, nu mai contează. Hai să vedem ce mai avem prin Minecraft. Am zis să încep așa ceva cu ușorul, nu cu greu. Prima dată așa, cât de cât. Să fie awesome. Bun. Hai să mergem până afară să omorâm zombălăi. Da, am făcut ușile așa ca să nu mai intre creeperi, sparg ușile, că știți că se poate, din câte știu eu chiar se poate. Am mai văzut eu la cină. Așa, bun. O să sărim aici și o să ne luăm mâncare prima dată, că ne e foame. Ca mea și... Da, scuzați-mă. Se pare că nu o să mai vreau să mai înjur. Pentru că da. Avem... Nu prea știu eu ce să fac pentru prima dată. Deocamdată e primul meu. Așa că nu știu ce să fac. Uite acolo, peștera, hai să vină. Sunt puțin răcit, deci nu vă abateți. Ne întoarcem la casă să luăm zi. Nu vine minte, uite și un gândăcel. Îți gândacul. Se pare că gândace dă mult. La viață dă chiar scad o viață, deci nu prea aș vrea să mai mă bat. Dar hai să luăm noi ceva ce o să ne trebuiască. Unde n-ai pe stale? Stați puțin. Eram să vă opresc, ceea ce nu mai vreau să mai fac chestia asta. O să vă pun aici, că nu o să am nevoie de colțul. Bun. De naiba tot ăla. Ok. Le luăm pe toate. Poate o să avem nevoie sau hai mai puține. Nu toate. Hai să luăm 10. Nu, o să avem... Bun. Aici o să luăm un... Nu. Ba, trebuie să... Vai de capul meu. Vai de capul meu. Nu am, nu cred. Da, ok, hai că am eu unul în inventar, în fine. Las-o așa. Bun. Zgroapa ta. Da, am zis că o să mă țin de promisiune, dar nu fac. Că nu sunt. Bun. Sper să vă placă și nu uitați să apăsați butonul de like. O să facem o mică chestie. Dacă și vrea să intru, așa. Mai simplu să coborâm. Nu. Bun, după cum vedeți am coborât, dar nu mai am mâncare. Oare pot să mănânc acasă? Da. Aolo. Omoară. Porțiunea lui Curu. Așa, gata. Chestia e să te nucizi. Oh my god. N-am vrut să mă sinucid, frate. Nope. Vreau. Mamă, ce mă urăsc în acest moment că nu am absolut mâncare. Nu am luat mâncare. Fac mai live. Ok, hai să ne luăm ăsta și hai să minăm. Înainte... Giugiuc! Mamă, ce bine îmi pare. Bine că am găsit și noi ceva bun pe aici. Am mai făcut eu, înainte să fac, am făcut deja, după cum vedeți că eu, în fine, mi-am făcut o casă, am găsit acest țărănoi, de mine așa vreau să le zic. Ne trebuie în colțul acesta, toate astea. Bun, să vedem. Yahoo!
și aici. Ne umplăm. În fine, nu facem aproape, cred că facem un stack. Și putea să zic, dar nu. Mamă, cât e frate aici. Se pare că e destul de mult. Și ceea ce e bine, adică nu mă incomodează. Bun, am luat toate. Mamă, ce mai... Bun băieți, ne umplăm. Inventarul. Ia, da, chiar cât avem. E gol ca lumea. Nu ne umplăm pe tot. Bine, o să lăsăm acolo și o să intrăm aici. Cam de groază, aș putea să zic. Dar... Sper că aici e o gaură. Hai să o spargem. Peșteri peste peșteri, mâncați așa. O să trebuiască să luăm multe de-astea, pentru că deoarece, nu. Vedeți că nu mai avem spațiu. Nu mai vreau de alea. Vreau un craft table. Vreau bețe. Ok, fac mai live. Bun, punem aici. Vreau 12 de-astea. Bun. Vreau o sabie. Vreau de-asta și un... Hai și un de-asta. Bun, hai să-l luăm. Luăm și ăsta, dar întâi hai să se formeze ăsta și dacă e după aia îl folosim și pe asta. Bun, hai să intrăm în și de groază că mi-e frică. Lumească. Nu știți de glumă. Oh my god. Am ajuns aici, frate. Mamă, ce... Aud chestii. Nu zic că e o groapă. Ba, e o groapă, dar nu avem destule să ne facem și nouă resurse să ieșim. Și am impresia că o să mor, că nu mai am nici viață, nici mâncare. Ce m-a omorât? Ok. Cam ciudat. O să fie, cred că, vreo 20 de minute. Nu știu chiar. Nu mă bazez pe chestia asta. Dar să sperăm că nu e nimic aici. Așa. Aparent văd că nu e nimic. Ok, acolo eu văd. Și le dăm noi. Ne ducem în continuare pe aici. Și încolo ce naiba e? Juju! Mama mia, hai că ne luăm mai tăme destule. După cum vedeți. Să văd câte de-astea. Să putem să... ok, avem și pe aici o grămadă. Și așa. Și de aici nimic. Că nu mai avem nimic, dăm de mai multe locații. Și deja nu mai știu în ce parte să mai mă duc. Cred că până aici. Restul. Unde? Da, ok. Ce s-a întâmplat? Nu m-a întrebat ce s-a întâmplat. Că nici eu nu știu. Ok, am luat aia. Bun, hai să luăm și asta. Bun. Câte...
putea să garantez bun la maxim, dar eu știu, poate să ne ajute la ceva vreodată. Să sperăm. Uite, mai am și acolo unul. Hai să luăm tot. Mai mult. Și mai mult văd. Wow. Da, să spargem și asta. Dacă mai trebuie. Mamă. Și din ce în ce mai sus. Wow. Ok, hai să punem aici un de-asta. Așa. Un am control peste tot. Nu mai e. Nu prea știu prea multe, dar știu că e popular. Și dacă vreți să-mi ziceți în comentarii cum pot să un prieten să se joace cu mine. Și desigur o să facem și pe retonațiilor, de ce nu? Am văzut că mai mulți. Și dacă o să vă întrebați, da, am skin-ul lui Max și altele, cred că toată lumea știe. Am skin-ul lui deoarece mie îmi place ce face el și toate cele. Și de ce nu, să vă duceți și la el pe canal. Că face o treabă destul de bună. Da, chiar bună, dar nu... Așa. Bun, am mai avut chestii ce nu-mi place. Ok, mai multe de-astea, bun, gata, nu mai vreau. Ok, am destule, hai. Mai luăm și partea asta. Așa. Și după aia vă dați seama că trebuie să plecăm fix acasă și e noapte, bănuiesc. Și nu prea vreau să mai ies de aici deocamdată. Hai și piciorul să-mi fac. Că e noapte, nu deoarece că așa puteam să ies simplu și gata. Să înțeles în noapte. Puteam să ies la atac, dar nu. Mă omoară creeperi. Și nu vreau. Tu mai auzit ceva? Bun, am filmat de-abia 12 minute, mai avem. Ok, acolo nu. Văd că acolo avem Gita mai urmanul. O să ieșim de aici. Bun. Mie pe aici mi-e frică să nu dau de vreun creeper sau ceva. Uitați cât avem! Mama. Ce apă jos pe acolo, hai. Ok, vreau să mai pun și eu. Bun, nu o să mă duc pe acolo, o să mă cațăr pe aici. Bun. Oh, what? Ok. M-am speriat. Încă nu vreau să renunț la ideea. Bun. Cred că a fost ceva de m-am speriat. Ups, m-am speriat prea tare. O zgândacul tău. Una banco. Deci acolo a fost un creep. Ceva. Bun. Renunțăm la zona că vreau să merg pe aici. Sper că nu ne-a văzut gândacul ăla. Tot ce-mi doresc. Sparge aici. Bun, și după aia plecăm de aici pentru că nu vreau să mai stau pe aici.
După cum ați văzut. Bun, știu că nu o să mai vorbesc, dar sunt concentrat. Pentru că m-am speriat destul de tare, n-am știut ce a venit atunci. Și ce urât e să vină pe la spatele tău și să te sperii. Bun, o să ies. O să ies de aici. Bun, stai să facem un semn că pe aici am fost. Ce zic? Nu știu de ce mereu dau pe ăla, dar în fine. Să dai acolo și a căzut chestia aia, ok. Hai cu sabia în mână. Zi, te rog că e zi. Op. E nap. Are, pot să-mi fac un pat? Deci nu mai știu cum se face pat. În fine, am acăpat, mai că nu vreau să mă duc. Stai mă să fim noi siguri că nu vine nimic. Închide. M-am speriat. M-am speriat. Prea tare. Dar nu că pierd itemele, băga mea și... Știu că o să pierd itemele, fraților, dar asta e, hai. Fine, m-am speriat prea tare. Deci nu știu de unde a venit tocmai când am vrut să închid. Fuck you! Deci m-am speriat. Credeți-mă. Și mă doare și piciorul că l-am în gips. Deci sper să dați un like. Pentru că vine creeper-ul încoa. Gura mătii. Bine că nu te-ai spart în altă parte. Ok, deci m-am speriat. Nu glumesc. Când e glumă, o dăm de rău, o dăm în rău. M-am speriat. Pe bune. Nu-i de... E de plâns că avem iteme. Și sunt acolo, mamă, și mi se mișcă ca dracu. Bun, olo. Zic că mai sunt. Unde am bubuit creeper aici? Nu aici. De aici. Toate itemele ia. Fix aici am murit. Nu pot să cred. Am toate itemele din nou. Ok. Ok. Hai mai repede acasă. Deci m-am speriat. Cred că acasă nu mai am nici mâncare. Ok, hai să o luăm. Uite. Deci m-am speriat așa de tare. Deci nici nu vă dați seama. Bun, aproape o să terminăm și noi în curând. Deocamdată nu. Mergem masă și după aia punem toate astea și încheiem, ca să știți. Hai să luăm barim și noi astea de aici. E ceva de uitat. Deci, sincer, m-am speriat extrem de tare. Noroc că ne-am recuperat toate
itemele. Rămăsesem un uș, lol. Da. Și nu mai mă întreb, o să fac chestia asta mereu pentru că nu vreau să mai întreb cineva. Bun. Deci tot ce am luat să le punem acolo. Deci noi am luat arme. Nu. Cele care nu sunt prea așa le punem acolo. Îmi dau seama că e mai mult. Asta o țin, asta o duc. Așa, bun. Hai mă ieși. Așa. Ok. Acum tot punem acolo. Da, asta știu că pot să fac și altfel. Uite, mi-am scăpat și ăla. Bun. Hai că mai avem loc. O să pun asta. Ăsta, ăla. Practic, ce nu e necesar așa. Nu vreau să nu fie... Știți ce zic? Asta nici nu știu ce e. What the fuck? Ok, full. Asta le scot. Să vedem ce e mai important. Nu, asta nu aici. Am pus o parte, nu spune. Am 41. Ok. Astea acolo și astea. Toate mă refer. Ok. Full. Bun. Aici vreau, uite, carne. O să le iau pe toate. Știți de ce? Pentru că o să vreau să fac ceva. Le pun în ordine. În ordine alfabetică. Aș putea să spun. Bun, deci felul următor. Aici punem carne. Nu. Facem chest mic și punem carne. Ok. Deci un chest mic aici și gata. Punem carne. Bun. Nu. Acolo. De ce te-ai pus acolo? Și piciorul. Deja filmez de ceva timp. Bun. Carne. Unde să pun eu carne? Uite aici. Deci acolo să pun doar carne, tot ce înseamnă mâncare. Nu știu, punem și astea. Punem tot ce e roșu și de asta. Și restul le punem aici. Deci nu mă interesează cum le pun să fie acolo. Am făcut doar să fie carne la carne și atât. Bun, hai să punem asta aici. Și lopată și da, ok. Bun. Sperăm că v-a plăcut. Până data viitoare am fost Alex și v-am pupat.